Hei, bună! Eu sunt Raluca și scriu pe edebine.ro, website-ul meu pe care l-am scris și l-am deschis pentru voi. Este primul meu clip în care vorbesc cu voi și am foarte multe emoții. Nu aveam de gând să-l fac, aveam de gând să vă scriu, dar până la urmă m-am gândit că mă exprim mai repede și mai ușor printr-un clip, așa că repede îmbrăcată în pijamale, în dormitorul meu de acasă, de la părinții mei, m-am gândit să vă vorbesc video. De ce? Pentru că urmează să încep o serie de articole în care cred foarte mult și voiam să știți și voi asta. Încă de la început, când am deschis website-ul, am menționat că vreau prin acest website să mă dezvolt pe mine, dar în același timp să vă ajut și pe voi să faceți asta și că dezvoltarea mea să fie și a voastră și invers. Ei bine, în acest sens, o să încep o serie de articole sub umbrela hashtag-ului Pandemie fără panică, în care voi vorbi despre cât de nocive au ajuns să fie majoritatea știrilor care ne înconjoară de câteva luni încoace pe timp de pandemie, despre cât de mult rău pot face acest gen de știri oamenilor, în special celor care suferă de diverse tulburări psihice. Și poate că nu aș fi fost atât de motivată să fac tot acest demers și acest, sper eu, manifest online, dacă nu m-aș afla și eu în tabăra celor care suferă de anxietate și dacă nu aș ști și eu, în mod direct pe pielea mea, cât de mult rău pot face mijloacele mass media prin felul în care aleg să ne arunce la propriu informații, prin avalanșa de informații pe care o aruncă asupra noastră, multe dintre ele în mod voit distorsionate, augmentate, pentru a crea senzație, pentru a crea acele breaking news, pentru a ne da senzația că trebuie să stăm în continuare lipiți de ecrane, fie că e un website, un ziar sau un canal TV, ca să aflăm din ce în ce mai multe. Toată această atitudine a mijloacelor mass media sporește și mai tare sentimentul de izolare, de interiorizare, accentuează afecțiunile psihice, chiar și cele aflate la nivel incipient pot exploda și este foarte greu pentru oamenii care suferă de tulburări psihice să reușească să facă față, să înnoate prin toată marea asta de informații. Am nevoie de voi să mă ajutați să share-uim cât mai mult aceste articole pe care voi începe să le scriu, să mă ajutați folosind și voi hashtag-ul Pandemie fără panică, ca să putem să tragem un semnal de alarmă către mass media. De fiecare dată când depistăm online vreun derapaj, vreo știre care are prea puțină legătură cu realitatea, de fiecare dată când vrem să le scriem celor dragi să se păzească de aceste știri toxice, de fiecare dată când vrem să semnalăm în mod public un articol care este de-a dreptul exagerat, când vrem să facem o postare publică în care menționăm un anumit website sau canal TV care ne-a creat un profund sentiment de disconfort, de agitație, de panică, vă rog să folosiți acest hashtag ca să îl populăm și ca să tragem un semnal de alarmă cu toții, pentru că noi suntem societatea și noi, în același timp, suntem responsabili de sănătatea noastră, a celor dragi nouă și a societății în care trăim. Altfel, totul o să se transforme într-un haos din ce în ce mai mare, la fel ca un bulgăre de zăpadă care tot alunecă la vale și se face din ce în ce mai mare. Așa o să ajungem și noi să ne simțim pe interior, sufletește și în exterior, în societate, dacă nu luăm atitudine.